Salut, prieteni! Bine v-am regăsit la un nou episod de Parma Romena. Avem un sezon foarte, foarte bun. Suntem acolo pe prima poziție în Serie A. Suntem în sferturile Cupei Italiei. Suntem în primăvara Champions League și vom continua astăzi cu trei meciuri foarte dificile. Avem 4 puncte în acest moment peste Juventus după 22 de etape și astăzi ne așteaptă un episod foarte dificil. Jucăm acasă cu Milan, mergem la Bergamo pentru meciul de cupă cu Atalanta și terminăm acest episod tot cu Atalanta, așadar o dublă în numai 4 zile cu Atalanta, ultimul va fi în Serie A. Am încheiat luna ianuarie data trecută și am încheiat-o fără înfrângere în această lună. Un 3-3 cu Roma, un 2-1 în cupă cu Lazio și un 1-0 cu Empoli, rezultatele de data trecută. Sper și astăzi să fie un episod bun, un episod din care să scoatem victorii cât mai multe, puncte cât mai multe, pentru că ușor-ușor ne apropiem de finalul sezonului și punctele sunt foarte, foarte importante de acum încolo. Să ne concentrăm și să scoatem maximum de la episodul de astăzi, ar fi absolut perfect. Întâlnim cei drept echipe bune, echipe de top 4 în Italia. Începem acest episod cu acest meci cu Milan, o echipă foarte, foarte bună, o echipă care are jucători exponențiali, jucători foarte importanți pentru seria. Sper să începem cu o victorie și să continuăm parcursul foarte, foarte bun de data trecută. O formă bună arătată de noi. Ușor, ușor vom ajunge și la meciul la primăvara de Champions League. O, da, o știre care era așteptată până la urmă. Gigi Buffon se va retrage la sfârșitul sezonului. Așadar, trebuie să încercăm să scoatem maximum din acest sezon. Să încercăm o triplă istorică, ar fi senzațional, cupă, campionat, de Champions League. Știu că e greu, știu că e drum bun până acolo, însă trebuie să încercăm să facem acest lucru pentru Gigi Buffon, pentru a-i face lui Gigi o retragere și mai important din fotbal. Bun, aici Mihail se apără bine, vine Castillo și Fontas. Da, trebuie să ne concentrăm pe toate competițiile în acest sezon și să scoatem maximul de la acest sezon. Zakaria îl vede bine aici pe Denis Mann, intră Mann în centru, trece acolo de un adversar, se ferește și pierde mingea. Dacă tot te ferești, măcar rămâi cu mingea la picior, nu te ferești și lași mingea adversarului, știi ce zic? Kessié. Joacă în centru aici cu Brahim Diaz. Brahim Diaz joacă în stânga aici pentru Castillejo. Castillejo, o nouă intervenție ciudată a lui Castillejo. Scăpăm însă, reușit să închidem acolo. Sique joacă cu Man, intră din nou în centru, îl găsește aici pe João Pedro. João Pedro rămâne la balon după ce Kessié îl depăseda, se pierde acolo Man, revine la balon. Deci eu văd aici să cădă Tomori această lovitură liberă, respingem de acolo prin Zakaria Marin pentru João Pedro, însă Benacer are o intervenție perfectă. Moi Gomez joacă aici cu Castillejo, întoarce Castillejo la Kalulu, Benacer, Brahim Diaz pentru Kessié. În adâncime aici Kessié găsește bine pe Rebic, vine Kessié, vine Sique, pardon, și închide acolo. Sique se descurcă bine, Sique aici joacă cu Zakaria. Deschidem prin ADM aici, ADM joacă cu João Pedro în stânga, liber Vali Mihailă, are spațiu foarte bun, Vali Mihailă scoate marian. Și slăbuț aici lui Vali, mă așteptam la un șut mai sănătos. Vali! Prindeză Marian aici. Din nou, poziție bună, poziție centrală, însă șutul slăbuț. Nu finalizează cum mi-aș fi dorit eu Vali Mihaela. Moi Gomez greșește pe Castillejo acolo, intrare urâtă lui Moi Gomez, nu se dă nimic. Vale, a dat cartonaș galben. Vali Mihailă schimbă poate aici pentru Sique.
Dennis Park. Da, de prima. Joao Pedro. Ce bine se întoarce Joao aici cu fundașul în spate și deschide scorul în minutul 31. Pus bine aici atacul, aduce mingea dintr-o parte în cealaltă, din stânga în dreapta, două pase în adâncime și reușim să desfacem apărarea. Bun aici Marin din prima pentru Joao Pedro și Joao Pedro Marquez. Brahim Diaz. Bun, Zacharia, Mihail pentru Joao Pedro. Denis Man. Man pentru Joao Pedro. Bună această pasă. Intră în centru Joao Pedro, vine Teo Hernandez cu tehnicul și blochează. Rebic din prima aici pentru Brahim Diaz, Simon Gomez, Benacer, Castillejo, Brahim Diaz. Pasează foarte rapid, Mila nu a reușit să blocăm, să sară mingea tot la ei. Samu Castillejo. Bine, Felix Agu reușește să blocheze bine de data asta. Pressing agresiv al Milanului, ieșim însă foarte bine lovat-o, îl găsește pe Răzvan Marin aici și are spațiu foarte, foarte mare Răzvan. Intră în centru, liber Adeyemi acolo, Adeyemi pentru Man și face mingea foarte greu pe stânga aici. Și vine Marian și blochează. Aștepta bine aici, nu ne-am grăbit, însă foarte lent Man acolo a blocat până la urmă. Adeyemi pentru Joao Pedro offside. Trebuia să mai marcăm în această repriză, ocazii bune ratate de noi. Ocazii bune. Trebuie să rămânem concentrați. Milanul are calitate, Milanul poate să îl egaleze din nimic. Hai să încercăm să marcăm golul 2 până în minutul 70. Să nu mai dăm speranțe Milanului. Marin Morato, Felix Agu, primește Mihail, liber în zona centrală, Marin, primește Joao Pedro. Cerează Joao Pedro, excelent, Tomori. Brahim Diaz, joacă cu Moi Gomez. Rebic. Moi Gomez pentru Kessie, mai departe Brahim Diaz. Îndreaptă Castillejo. Bun, Zacharia aici reușește să recupereze. Și avem un contraatac, 2 contra 2. În zona centrală aici, pleacă Adeyemi acolo, în adâncime și privește. Adeyemi, scoate Marian. Prea pe centru acest șut, n-am înțeles de ce n-a căutat colțul lui aici Adeyemi. Întoarcem bine fundașul, însă șutul este direct pe portar. Vine Zacharia, l-a primit. Este Joao Pedro. Bela Cocea. O, ce intrare urât aici. Și al doilea ramă pentru Moi Gomez. Primește roșu. Ce intrare era fără cap aici a Moi Gomez. Adeyemi execută această lovitură liberă. Karim! Adeyemi! Mania, prinde acea minge, ești nebun? Bă, cum o să prinzi? Avem un plus. Hai să rămânem concentrați. Milanul poate fi periculos în continuare. Trebuie să încercăm să răpunem cât mai repede această echipă. Bună pasă asta pentru Joao Pedro. Vine pe Marin acolo și primește, însă nu găsim pasa de culoare mai departe. Joao Pedro. Joao Pedro pentru Adeyemi. Adeyemi se întoarce cu fața. Adeyemi nu găsește pasa decisivă. Până la urmă ajunge până la Marin, aceea pe minge. Marin în fața porții, Tomori se apără excelent. Kessié. Teo Hernandez. Înapoi pentru Kessié. Pas în adâncime aici, în stânga pentru Rebic. Teo Hernandez intră în centru. Teo joacă cu Rebic. Reprimește Teo. Teo. Reușim să blocăm acolo și putem pleca aici pe o contră.
Dennis Pan joacă aici cu Adeyemi, nu. Nu. Pasă total greșită. Caldara. Benacer întoarce la Caldara. Pasează bine Caldera acolo pe un spațiu liber și pasează cu Brahim Diaz. Duc mingea la Manian. Manian degajează. E acolo Zakaria. Recuperăm bine. Bun pressing-ul. Joao Pedro. Joao Pedro, Denis Manu, mai departe pentru Adeyemi. Adeyemi. Păcat excelent acolo de Caldera. E bine să apărat Caldera. Adeyemi rămâne pe jos. De două ori, situație foarte bună pentru Adeyemi, să e blocat până la urmă. Rebic trece foarte, foarte ușor, Rebic acolo. Rebic luat pe sus aici de Bela Coceac și cred că e corner. Hai să fim atenți, avem voie să greșim aici, respingem prin Felix Agu. Adeyemi, vedem, suferă în continuare. Pare pe crucea lângă el. Joao Pedro privește aici. Joao Pedro joacă cu Mari. Le privește Joao Pedro. Vali Mihaela, nu. Pasa totală greșită acolo. Chesie joacă în dreapta cu Benacer. Ultimele 5 minute. Hai să fim atenți. Trimite Chesie o diagonală foarte bună aici pentru Teo Hernandez. Însă Teo Hernandez se pierde cu firea și scapă acea minte la pată. Bela Coceac joacă cu Morato, Felix. Pleacă acolo Adeyemi preia. Se întoarce cu fața Adeyemi pentru Joao Pedro. Joao Pedro peste poartă se termină acest meci 1-0. Începe bine, începe cu o victorie, e bine. Și drept trebuia să scrie scorul mult mai mare, să joci, cred că o repriză cu omul plus. Însă punctele sunt foarte, foarte importante, chiar nu contează cum am câștigat acest meci, important este că l-am câștigat. Nu mai contează rezultatul. Și mergem la meciul de cupă acum cu Atalanta. Dar am o dilemă foarte mare, nu știu cum să abordez meciul ăsta cu Atalanta. 4 săptămâni va sta Adeyemi, din păcate. Primim o lovitură sub centură. Hai să băgăm rezervele la meciul ăsta pentru că vedem titularii noștri au probleme și din cauza acestui lucru. Foarte multe meciuri jucate în acest sezon de titulari și avem nevoie aici de rezerve să scoată Atalanta. Suntem în semifinale? Da, semifinale. Așadar, e un meci foarte important acesta. Să jucăm din nou în echipamentul nostru galben negru. Îmi place foarte mult acest echipament. Da, joacă cu 3 pe fund Atalanta, Aubameyang acolo un atac, trebuie să avem grijă la el, dar este clar, trebuie să atacăm acolo în benzi, acolo vor fi situații, vor fi spații foarte, foarte mari în benzi, Atalanta jucând cu 3 fundași centrali. Trebuie să încercăm să profităm acolo în benzi cu siguranță. Da, e un episod foarte dificil astăzi, după ce jucăm acum cu Atalanta în cupă, imediat vom juca din nou cu ei în campionat, acel meci vom juca cu titularii, dar trebuie să trecem cu bine întâi peste acest meci cu Atalanta în cupă cu rezerve. Vedem ploaie foarte agresivă la Atalanta, vedem mingea sare cu apă foarte, foarte multă bine, aia la aici vine în adâncime și greșește după. Coli, joacă aici cu Duvan Zapata, Aubameyang pentru Duvan Zapata, Coli îl găsește bine pe Duvan Zapata, excelent de ceară acolo, o situație foarte bună.
pentru Atalanta. Putea să dea și pasă, putea să dea și la poartă acolo, Dovan Zapata pasă în adâncime, Drogba Meancă, că iese Arrau și e primul. Am scăpat de o situație foarte, foarte grea. Pe Zela, foarte aproape să piardă acolo mingea. Băluță pasează greșit el însă. În zona centrală, Freuler, excelent, Morato, recupere și putem avea un contraatac bun aici. Popescu pentru Fabio Silva. S-a retras imediat Atalanta în defensivă. Silva îl găsește pe aia la liber, Băluță pleacă acolo. Lucas! Bun, Lucas Moura, 1-0 în minutul 18. Cât de bine curge atacul aici și cât de bine pleacă Lucas Moura în adâncime și nu ratează. Asta e cel mai important lucru. Începuse Atalanta destul de bine, destul de agresiv, reușim aici să deblocăm apărarea lor cu această pasă, dar portarul nu a avut nicio reacție la acest șut. Bizar reacția portarului, însă ne convine atâta timp cât e pentru noi și iese bine, e ok. Gosens, în centru pentru Commanders, Cori. Duce în centru în dreapta la Matiello, Duvan Zapata, Cori. Întoarce la Cobminers, Duvan Zapata, Freuler, Matiello. Reușit să blocăm aici șutul și asta, corner. Freuler. Centrarea lui Freuler, reușit să blocăm acolo. Reușește Băluță să dea drumul pe acelei minci. Pe Zela joacă cu Lucas Moura, Lucas, intră centru Lucas. Bună pasă asta pentru Octavian Popescu, însă se închide apărarea Atalantei. Vine Sefer acolo, Sefer, Băluță, pasă blocată. Golinii pentru Romero, Sutal, Gimisti. Găsește pasa aici pentru Comanus. Întoarce la Gimisti, reprimește Comanus. În centru Aubameyang singur acolo, duce mingea în stânga la Gosens. Gosens nu atacă, joacă cu Zapata, reprimește Gosens. Centrarea lui Gosens pe bara a doua, Cominers finalizează acolo și scoate Radu. Scăpăm din nou de o situație foarte bună la Atalantei. Popescu are spațiu mare, Popescu aici, Popescu. Este fericitul de acel picior. Lucas pasează în ultima secundă Ayala, Băluță. Ayala, Lucas. Foarte greu de desfăcut această apărare aglomerată a celor de la Atalanta. Ayala găsește bine pasa pentru Fabio Silva. Fabio Silva închide Romero acolo, excelent. Sutalo, Duvan Zapata întoarce pentru Golini, Romero în centru pentru Duvan, Freuler, Gosens. Gosens accelerează acolo, Gosens trece de aia la destul de ușor, nu scapă mingea în afară acolo Gosens. Se reușește să obțină acea minge în teren, Coli, Aubameyang pentru Zapata și scoate Radu. Vedeți vreuna lui Radu aici, exact înainte de pauză, putea să egaleze Atalanta. Noi acolo a reușit să respingem și să terminăm prietenele. Bun, mai avem 45 de minute, dar trebuie să fim foarte, foarte atenți. Atalanta poate marca. Un singur șut am avut și am reușit să marcăm, ceea ce e foarte, foarte bine. Atalanta pare că a dominat prima repriză din toate punctele de vedere. Să fim un pic mai agresivi în această repriză. Matiello preia acolo pe lângă. Trece Matiello din nou. Foarte ușor depășit Popescu în prima fază. Recuperează de data asta Popescu. Pezela, Nedelcear, lovată. Duce mingea în dreapta la Manea, mai departe pentru Sefer. Sefer pasează greșit. Cominers pentru Freuler. În stânga liber aici, Gosens, reprimește Freuler în centru, Gosens. Aubameyang, mai departe, Aubameyang, pasă la decime pentru Coli, fără noroc aici.
finalizarea lui ce trebuie și scoate Ion Zdrav excelent de nou. Spinge Rabu aici, n-am înțeles de ce, că boxezi prieteni, cu surpriză, ce alege, știi ce zic? De-aia e și tot, am uitat pe aici. Radu a un pic, da, pă, reușim să ieșim, a un pic, hai că bă, dă-i drumul cum trebuie. Un pic riscant acolo Radu, însă ne-am asumat acel risc, am ieșit bine pe urmă din FSI. Gosens, excelent băluță. Mane, joacă cu Sefer, intră în zona centrală, Sefer depășește acolo un adversar. Fabio Silva, de ce da, nu, nu înțeleg aici. Că era clar offside. Băluță câștigă acel duel la cap, însă Ilicic recuperează în fața lui Ayala acolo. Pasă în stânga aici pentru Gosens, spre ea, Gosens, cel tare, pentru Auba, respingem de acolo. Nu am reușit noi să respingem direct la adversar, nu înțeleg aici. Freuler, intervenție perfectă, ar putea primi Freuler aici al doilea cartonaș galben să scapă, pentru că joacă mingea. Da, Ayala. Ayala pentru Pezela. Pasă foarte bună lui Pezela pentru Lucas Moura. Am vrut să joc din prima pe bara a doua. Era liber acolo Sefer, însă centrarea a fost total greșită. Pasă în stânga aici pentru Matiello. Matiello accelerează în bandă, se întoarce Matiello. Din nou accelerează Matiello și face mingea cam mult. Bine Radu. Ultimele 15 minute. Nedelcearul pentru Ayala. Se întoarce bine Ayala și găsește această pasă pentru Fabio Silva. Lucas Tevier aici pentru Comminers. Păi nu înțeleg, ai lovat-o, cum mai putut să te baci sub mingea aia? Ce pasă aici pentru Aubameyang, Aubameyang scoate Ionuț Radu. De acolo. Voi acolo am spus. Băluță îl vede bine pe Sefer aici. Sefer joacă cu Fabio Silva în adâncime. Fabio Silva. Se întoarce Fabio Silva. Excelent Romero. Cât de bine s-a apărat acest Romero. Din nou pasând greșit. Avem noroc că și Atalanta pasează greșit. Pezel. Popescu. Reluare largă, recuperăm însă din nou pas în greșit, recuperăm din nou Ayala, da, două mai departe, Sefer, mai departe pentru Ayala și facem 2-0. Mergem mai departe în finala cupei, un rezultat superb, 2-0 în depasare cu Atalanta. Ne-am prezentat bine, până la urmă am reușit să marcăm două goluri, ce-i drept. Foarte norocoși cu Radu în poartă, astăzi e foarte bun Radu, imbatabil. Ilić pentru Matiello, reprimește Ilić. Duva. Duvan Zapata pentru Florer, excelentă băluță, câștigă acel duel și se trebuie pe Raza. Bun. Începem perfect astăzi, două victorii în primele două meciuri. Și ar trebui, dacă cu rezervele am câștigat pe el, cu Atalanta, cu ei mă refer, cu Atalanta destul de ușor, ar trebui să câștigăm cu titularii mult mai ușor. 4 puncte în continuare peste Juventus, se ține Sky Juventus, în acest moment avem 12 puncte peste Atalanta, locul 3, cu o victorie putem să ne asigurăm chiar și locul 2 până la finalul sezonului. E clar, nu e obiectivul nostru locul 2, dar trebuie să obținem victorii în continuare. Da, trebuie să ne descurcăm fără ADM. Va intra Lucas Moura. E într-o formă foarte, foarte bună Lucas și îi oferim încredere, de ce nu? Hai să facem pe Popescu acolo pe bancă.
S-a prezentat de fiecare dată când ne-au jucat. Lucas Moura s-a prezentat excelent. Dar îi oferim prima echipă. Să vedem cum se descurcă alături de prima echipă. Din nou Atalanta. Să vedem dacă a schimbat ceva Atalanta. Noi schimbăm clar 10 jucători. Schimbă și ei. Apare Manola, sunt defensivă. La mijloc apare Kudus. Barrow în dreapta, Hatebauer, Gosens să rămâne acolo. N-a schimbat foarte, foarte mult Atalanta pentru acest meci. Sperăm să fim mult mai bine noi din punct de vedere fizic, pentru că e clar, ei folosesc această echipă din urmă cu 3 zile. Avem clar un plus, un plus la acest capitol, la acest capitol fizic. A trebuit să ne concentrăm, va fi un meci cu totul diferit acesta și mai ales că jucăm în seria mult mai importantă, seria decât cupa pentru noi. Sichi este dorit de Borussia Dortmund, să fie dorit, nu ne interesează, deocamdată nu ne interesează. Dar e clar, acest sezon se va termina cu echipa asta. Dacă reușim să ne îndeplinim obiectivele, cum spuneam, probabil încheiem seria asta în vară, dar greu de prevăzut ce se va întâmpla până la urmă în vară. Kudus, cât de bine se descurcă aici, cât de bine dă drumul la linge, exact când dăsem drumul la tecnic. Aubameyang se întoarce aici, excelent, Duvan Zapata. Duvan Zapata, Gigi Buffon prin de 2 timp. Bună intervenția lui Gigi aici, excelentă reacția. Lansează Felix în bandă acolo, nu găsim pasa, joacă înapoi cu Zakaria, care trimite o diagonală perfectă. Din nou, Dennis Mann foarte, foarte lent pierde acolo în fața lui Romero. Păcat de acea pasă superbă. Dennis Mann. Dennis Mann îl găsește aici pe Lucas, scoate cu mâna stângă. Golini. Ce intervenție a avut acolo Golini. E o ocazie importantă, aparține lui Lucas Moura. Mihail mai departe pentru Marin. Duce mingea în dreapta la Denis Man. Man pasează greșit acolo, Codu și recuperează. A reușit să recuperăm și noi. Mihail. Vali Mihail. Ce ocazie. Portarul nu are reacție aici, Golini, însă nu prinde poarta la Vali. Poziție perfectă de finalizare. Joacă lung Golini de data asta. Duvan Zapata câștigă de lung la cap. Aubameyang de prima pentru Kudus. Reprimește Auba. Trece Auba acolo foarte ușor. Auba în fața porții așteaptă și respinge Sike. După dormim. Dormim, excelent Zakaria. Răzvan Marin joacă în dreapta aici cu Dennis Mann, accelerează Mann, are spațiu foarte mare, Dennis Mann. Mann în fața porții și Lucas Moura scrie. Bun. Lucas Moura. Bun, contraatacul se descurcă bine, Boana acolo are spațiu foarte mare și centrează fața porții perfect pentru Lucas. Avem din nou Lucas, marchează pentru noi. Kudus, Aubameyang, mai departe Baru, excelent, Răzvan Marin. Mihaila primește Joao Pedro, liber de Risman. Denis, Denis Mann, șut pe Denis. Cu dreptul aici, eu mi-am pregătit șutul la colțul lung cu stângul, însă el dă cu dreptul. Recuperăm aici. Marin din nou în dreapta pentru Dennis Mann. Intră în centru, Mann pleacă acolo, Lucas Moura, Lucas Moura a fost offside. Încercat o scăriță aici. Am încercat o finalizare pretențioasă. Reușise Golini să bareze acea scăriță. Da, hai mă, Sikie, mă. Centrare, Aubameyang, respingem de acolo. Sikie, Dennis Mann.
Din nou Sikhe joacă cu Lucas, îl găsește pe Răzvan Marin aici pe o... Aștepta să rămână mingea aici la João Pedro și șutăm aiurea. Atent Felix Agu acolo, Zacaria pune mingea jos, Marin pentru Mihailă. Din nou Răzvan Marin. Joacă cu João Pedro, pleacă Lucas Moura acolo în adâncime. Moura pentru Man. Man caută zona centrală, Man. Aici le manovrez aici. Coduș. Romero. Excelent, Lucas recuperează acea minge, să pasează greșit după Inter Verona 0-1. Rezultat surprinzător acolo. Zacaria vine bine, să rămâne mingea la jucătorul Atalantei, Baro, și plecat Zacaria pentru Babici și se termină prima repriză. Am avut foarte emoții în această prima repriză, însă dacă nu vom marca, Atalanta poate oricând să egaleze. Și dar avem nevoie urgentă de golul 2. O să încercăm până în momentul 70 să dăm golul 2, să stăm liniștiți după. Mihaila întoarce aici pentru Marin, Zacaria. Zacaria blocat acolo de Baro, rămâne însă la minge. Morato cur bine pasele. Vali Mihail intră în zona centrală, Vali. Scurcă bine Vali acolo, îl găsește pe Răzvan Marin, Felix Agu. Să nu avem continuarea, Zacaria îl găsește pe Man. Man, Denis Man, ce bine se întinde aici Bolini. Bun, bun șutul lui Denis pe data asta. O să Bolini se întinde acolo, super. Vine Zacaria la scurt. Zacaria scoate pentru João Pedro, scoate din nou Bolini. Poziție centrală, șut slăbuț până la urmă. Baro. Poate dreapta aici pentru Hatebeuer. Hatebeuer greșește, recuperează Felix. Bela Kociap, Diro, Felix. Mihailă pasează greșit. Gimisti blochează acea pasă. Kobaners. Kuduș. Gosens. Găsește aici pe Duan Zapata. Întoarce acesta la Gosens, din nou Duan. Gosens. Combine cei doi acolo, Gosens îl găsește pe Auba. Auba se întoarce cu fața, Auba în fața porții. Excelent Felix Agu acolo. Ce situație putea fi aici pentru Atalanta. Excelent Felix acolo, a blocat la timp. Romero. Gosens. Excelent, Zacaria recuperează. Lucas pentru Denis. Cât de bine citește Romero aici acea pasă. O Zapata duce mingea dreapta la Hatebeuer, centrare greșită aici la Hatebeuer. Avea pe spațiu foarte mare, o centrare Gimisti, Hatebeuer scapă acolo de pe tecnicul lui Felix. Hatebeuer centrează, Hatebeuer, reușim să respingem de acolo. Am urat tot din nou, șoacă lungă aici cu Mihaila. S-a cam urcat pe noi Atalanta, hai să calmăm un pic jocul. Prea se joacă pe contre și nu ne convine acest lucru. E clar, avem avantaj, avem nevoie de stabilitate de contre. Gimisti este excelent în defensivă și este gaură mare în defensiva noastră. Eu surprins foarte, foarte ușor. Barrow pentru Aubameyang, din nou Antoni Kuduș acolo. Aubameyang are spațiu foarte mare, Aubameyang centrează, Aubameyang. Reușim să respingem, iese Gigi și boxează. Duvan Zapata foarte aproape să rămână acolo la balon. Reușim să respingem până la urmă. Marc pentru Răzvan Marin, pasează total greșit Răzvan Marin aici. Și din nou o contră pentru Atalanta. Aubameyang. Se întoarce Aubameyang aici. Excelent, Zacaria.
Lucas se întoarce foarte bine, Lucas aici cu omul în spate, Lucas mai departe pentru Răzvan Marin. Foarte lent Răzvan Marin, încercăm o pasă la de la Mihaila, ajunge mingea la Mihaila până la urmă. Marin, Lucas reprimește Marin, nu reprimește pentru că închide acolo fundașul celor de la Atalanta. Minutul 90, situație bună aici pentru Atalanta, trece Ilicici, Ilicici continuare al lui Ilicici, Ilicici în fața porții, prinde Cici. Foarte periculos și acel din Atalanta pe final de meci. Exact ce spuneam, dar e golul 2, pot suferi un meci mult mai bun astăzi față de ceea ce am jucat în cupă. Atunci am avut două situații și am marcat de două ori. Astăzi am avut mai multe situații, însă n-am reușit să marcăm mai mult, am marcat doar o singură dată. E bine că ne menținem forma și scoatem și astăzi trei victorii. Trei victorii care sunt extrem de importante pentru noi. Spuneam, ne apropiem ușor-ușor de a doua parte a sezonului și victoriile, a două victorii și sunt foarte, foarte importante. Ne menținem avansul de 4 puncte față de Juventus în acest moment și suntem alături de Juventus clar principalii favoriți la a câștiga Scudetto în acest sezon. Hai să vedem cum ne-am prezentat astăzi. Spuneam 3 victorii din 3 și astăzi 1-0 cu Milan, 2-0 cu Atalanta, 1-0 cu Atalanta din nou în Serie A. 3 meciuri fără gol primit, foarte rar se întâmplă acest lucru la noi, însă astăzi am reușit acest lucru. Data viitoare jucăm primul meci din Champions League cu Sporting. Dacă vocea n-ar mai lua razna. Torino acasă și Cagliari în deplasare în Serie A și primul meci din primul tur eliminatorului din Champions League cu Sporting în deplasare. Iar după vom intra în luna martie, aprilie, mai și aici se va termina campionatul. Da, încă un episod și mai rămân 3 luni de jucat din acest sezon. E bine că ne menținem acolo sus, e bine că suntem pe prima poziție în continuare și putem să facem poză cu clasamentul în acest moment. E clar, suntem principalii favoriți, însă trebuie să fim atenți. Mai e de jucat un retur cu Juventus, din ce știu eu. Ia să vedem Cagliari. Mai avem și returul de jucat cu Atalanta în cupă până la urmă. Am crezut că e doar un singur meci. Se pare că nu. Nu mai avem meci de jucat cu Juventus? Ba da, ultimul meci în Serie A se va juca cu Juventus. Sper să nu fie cazul să jucăm cu titlul pe masă, pentru că îmi doresc să încheiem cât mai repede socotelile în Serie A pentru a ne concentra și pe Champions League. Mai avem meciuri grele cu siguranță, Inter, Napoli, Lazio, dar și acest ultim meci cu Juventus. Așadar, are încă 4-5 meciuri care vor fi în continuare destul de grele pentru noi. Dar e clar, avem un moral foarte, foarte bun. Sper să continuăm pe aceeași linie și de acum încolo. Încheiem aici acest episod, prieteni. Mulțumesc pentru atenție. Până data viitoare, v-am pupat!